Bună ziua și bine ați venit în bucătăria mea sau bucătăria lui Roxy Cinela. Astăzi vom face ceva super rapid de mâncare, pentru că mai avem și alte treburi. Eu am pregătit deja o parte din ingrediente. Este o mâncare care se face, cred că în 10 minute, un sfert de oră, putem termina de pregătit toate ingredientele. Mai mult durează la cuptor. Mi-am pregătit cartofi, ceapă, usturoi, morcov, ardei colorat și niște pătrunjel, piept de pui, pulpă de porc. Am început să tai din ea. Deci facem totul bucățele. Cartofii, de exemplu, eu am făcut așa, fiecare îi taie acum după cum vrea. Ardeiul bucățele mai mărișoare, iar cărnița cam așa. Voi termina de tăiat toată carnea și vă arăt ce urmează. Deci cam așa. Nu bucăți mari, ca să facă și repede și să nu mai stăm să tăiem în farfurie. Luăm deja bucata făcută. Porcul, pulpa de porc am tăiat-o deja. Terminăm de tăiat și pieptul de pui. Și acum să începem să facem carcaletele. Deci avem cartofi, punem și legumele. Mai puțin pătrunjelul. Usturoi, ceapă. Și începem. Și punem, fiecare acum pune ce își dorește, ce preferă. Sare, piper, voi pune. Am și așa niște condimente iuți. Puțină poia și e care pune după gust. Puțin ulei. Și bineînțeles fulgi de chili. Amestecăm întâi așa un pic, după care adăugăm și carnea și mai amestecăm. Amestecăm bine să se îmbrace condimente. Și acum bâltăbâc cărnița. Mai dăm o amestecare. Ne bolăcim. Tot acum putem pune și, n-am vrut să-l zdrobesc, de aceea n-am pus de la început. Oricum voi mai pune pătrunjel spre final, să rămână frumos. Mai dăm o amestecare scurtă și la cuptor. Și eveniment. Nu am dat pe masă. Am dat drumul la cuptor să se încălzească, am pus
căldură sus și jos cu ventilație ca să facă mai repede la 180 de grade. Am pregătit o tava de cuptor în care am pus pe fundul ei, am pus folie de aluminiu, nu de alta, dacă să nu am foarte mult de spălat la ea, să mai protejez tava în ideea că nu trebuie să frec dacă se lipește, după care am pus o hârtie de copt. Acum facem buldăbâc cu tot carcaletele. Așezăm frumos. Am făcut ca cât pentru o armată aici. Așezăm cât mai pe un singur rând, cică. Voi mai pune puțin sos pe deasupra. Dacă și curge. Că bineînțeles, de ce să-mi iasă mie din prima. S-a întărit, dar nu mai curge. De ajuns. Vom pune și niște sos dulce acrișor, sweet chili, ca să iasă și mai iute. Când ajungeau fulgi de ardei. După care, puțină apă, punem hârtie de copt, băgăm la cuptor. Puțină apă. Nu de alta, dar să nu se prindă. Oricum se va face la abur. Am mai pregătit o hârtie de copt pe care am udat-o. Și deasupra folie de aluminiu. Le strâng, le fac ca un pachetel. Așa se gătesc și mai repede. Și nici nu murdăresc cuptor, nu murdăresc tavă, nu murdăresc nimic. Deci facem pachetel și la cuptor. Am ținut la cuptor la 180 de grade tot maglavaisul, tot amestecul, pentru aproximativ 40 de minute. Și acum să vedem ce a ieșit. Oricum o voi mai băga în cuptor, fără nimic pe ea, ca să prindă față. Să vedem cum facem ca să nu ne pârlim. Așa arată acum. Să vedem și dacă s-au făcut. Încercăm să și gustăm. Luăm o bucată de porc mai micuță, că porcul se face mai greu decât pieptul. Și încercăm să vedem cât de făcut este, ce mai trebuie, după care băgăm înapoi la cuptor pentru a prinde un pic de culoare. Carnea este făcută. Se pare că și cartofii. Îi voi mai pune un pic de sare, că mai trebuie. Și un pic de băiat, după care băgăm încă 10 minute la cuptor pentru culoare. Un pic de boia. Sare am mai pus înainte de boia.
Și acum la cuptor încă 10 minute, eventual pe funcția de grill, ca să o ia de deasupra, să nu stă mult după ea. După încă 10 minute de stat la cuptor, fără nimic pe deasupra, am bronzat-o un pic, pe locuri, pe aici, de exemplu, un pic mai mult, după gustul nostru. Îi punem și o pată de culoare, pătrunj, cine vrea își mai punem farfurie. Asta e bun și făcut salată. O lăsăm așa să stea 2-3 minute până punem masa și ne apucăm să băgăm la ghiozdan. Asta a fost rețeta mea de astăzi. Mersi că ați stat cu mine în bucătărie și astăzi și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare, când o fi. Vă pup!